le analizăm. Se află și aeroportul Brașov, o investiție extrem de importantă pentru dezvoltarea județului Brașov și și a județelor din vecinătate. Lucrările se desfășoară într-un ritm susținut. Progresul este evident față de vizita anterioară. Aeroportul este finanțat de Consiliul Județean, de primărie și evident și de guvern. În plus, față de cele 50 de milioane alocate prin legea bugetului de stat pentru acest obiectiv de investiții, guvernul va mai aloca în cursul acestui an încă 25 de milioane din fondul de rezervă al guvernului și de asemenea și anul viitor vom veni cu sumele necesare în completarea resurselor de care dispun autoritățile locale, domnul președinte Adrian Veștea, ca și președinte al Consiliului Județean, domnul George Scripcaru, ca și primar al municipiului Brașov, astfel încât să fim siguri că această investiție este finalizată cât mai repede. Domnul președinte Veștea. Da. Vreau să mulțumesc domnului prim-ministru Ludovic Orban, de asemenea celor trei miniștri care au fost prezenți pe parcursul zilei de astăzi, atât domnului ministru Lucian Bode de la Ministerul Transporturilor, domnului ministru Ionuț Ștefan de la Ministerul Dezvoltării și, nu în ultimul rând, domnului Nelu Tătaru, care a fost de mai multe ori în județul nostru pentru a veni în sprijinul unităților medicale și a sistemului de sănătate din Brașov. Am făcut în așa fel încât în această zi să prezentăm o parte din obiectivele care sunt în curs de execuție, o parte din obiectivele care au fost finalizate și mă refer aici la secția modulară de 28 de 4 care a fost dotată cu ajutorul Guvernului și a Ministerului de Interne și al Ministerului Sănătății. De asemenea, am pus bazele unor proiecte care vor fi finanțate prin Compania Națională de Investiții. Vorbim aici de sala polivalentă, vorbim de drumul care va face legătura între Săcele, Valea Doftanei și Câmpina și de asemenea de viitorul spital regional, unde de asemenea guvernul va veni în sprijinul nostru al autorităților județene și municipale pentru a putea să îl realizăm. Da. Mulțumesc și eu pentru că sunteți prezenți astăzi aici la Brașov. Așa cum ați promis încă de data trecută, lucrurile sunt în grafic, să zic așa, din punctul nostru de vedere. Administrația municipiului Brașov, primăria și Consiliul Județean, prin cei doi primari și președinte, Adrian Veștea, George Scripcaru, vom face acest lucru împreună, vom face ca aceste proiecte să fie finalizate, să prindă viață și în privința asta să facem ceea ce avem nevoie pentru județul Brașov, pentru municipiul și pentru Consiliul Județean, împreună să susținem toate aceste investiții atât în municipiul cât și în județul Brașov. Municipiul Brașov este beneficiarul acestui proiect important, în primul rând pentru că Brașovul va fi cel care va absorbi ceea ce înseamnă rezultatele acestui aeroport. De la început și până la final vom fi împreună și municipiul Brașov, când va considera Consiliul Județean că trebuie să aducem pe lângă infrastructură și logistică, care este responsabilitatea municipiului Brașov, ca și mobilitate, și din punct de vedere financiar, contribuția noastră este pe măsură în funcție de evoluția proiectului la care ne aflăm astăzi. O să vă mai răspundem la întrebări. Deci, repet, ca să știți exact obiectivele de investiții care le avem în vedere, am venit să inaugurăm secția modulară realizată de Consiliul Județean în curtea Spitalului Județean după un proiect făcut de Asociația Dăruiește Viața, cărora le mulțumim pentru implicare și aici la Brașov, pe lângă implicarea de la Spitalul Elias. Evident, înzestrarea a fost făcută cu susținerea Departamentului pentru Situații de Urgență și Ministerului Sănătății. Această secție modulară va putea primi pacienți. 16 locuri sunt pentru cei care sunt în terapie intensivă și au nevoie de întubare. De asemenea, mai sunt locuri prevăzute pentru pacienți care, chiar dacă nu au nevoie de întubare, sunt
într-o situație mai gravă și într-o situație intermediară și necesită tratare în secție de terapie intensivă. De asemenea, am discutat proiectul sălii polivalente. Proiectul este inițiat de primăria municipiului Brașov. A fost transmisă documentația tehnico-economică la Compania Națională de Investiții. Această documentație tehnico-economică, care cuprinde și proiectul tehnic, este în curs de avizare în cadrul Consiliului Tehnico-Economic al Ministerului și în cadrul Consiliului Tehnico-Economic Interministerial, urmând ca în decurs de maxim 2 săptămâni să fie adoptați indicatorii tehnico-economici pentru acest obiectiv de investiții, să intre la finanțare și să demarăm licitația, procedura de licitație pentru construcția sălii polivalente și a întregului spațiu aferent de pe locația fostului stadion municipal. De asemenea, am discutat cu domnul primar și despre posibilitatea de transfer a Clubului Sportiv Școlar Brașovia din subordinea Ministerului Educației în subordinea Consiliului Municipal Brașov, pentru că este prevăzut în planul de investiții și pentru că cu această subordonare a Consiliului Municipal, aflată în subordinea Consiliului Municipal, poate beneficia de o atenție mai mare, de o administrare mai bună și de investiții mai eficiente. Mergem împreună cu domnul... Este discuție despre stadionul care să fie construit. Sigur, asta discuțiile, când avem ceva concret, precis, cu un calendar stabilit, le anunțăm. Ceea ce privește obiectivul de investiții despre care va vorbi domnul președinte Veștea, împreună cu domnul ministru Ștefan, care nu-l văd, e aici, domnul ministru, undeva mai la... Vă salut, domnul ministru. Deci acolo este prevăzută o investiție care să fie o alternativă la Comarnic Brașov, la DN1, tronsonul cel mai aglomerat din România. Sigur, acolo urmează să construim autostradă și vom da drumul la licitație pentru revizuirea studiului de fezabilitate și pentru realizarea proiectului tehnic. Drumul respectiv e o alternativă în care de pe DN1 e pe Câmpina, mergi pe Valea Doftanei și traversezi spre Săcele. Practic se semnează contractul de elaborare a studiului de fezabilitate și a proiectului tehnic pentru realizarea acestui obiectiv de investiții, care va reprezenta o alternativă de deplasare la DN1, care să facă legătura între Brașov și Ploiești. Nu în ultimul rând, pot să vă spun despre proiectul spitalului din Brașov, că am luat decizia să fie inclus pe lista obiectivelor pe care o să cerem finanțarea din facilitatea de reziliență și recuperare. După cum bine știți, Comisia Europeană și Consiliul European au luat decizia de aprobă finanțare către statele membre UE. România beneficiază de o finanțare consistentă sub formă de granturi sau sub formă de peste 30 de miliarde de euro. O parte importantă a acestei alocări care va fi acordată România se va duce spre sănătate și intenționăm să finanțăm cât mai multe obiective de investiții în domeniul sănătății, printre care, în mod evident, va figura pe solicitarea noastră către Comisia Europeană și finanțarea spitalului.